10 versilor. Aș dori să dăm citire la un cuvânt din Ioan. Dar înainte să citesc cuvântul, vrem să-i mulțumim Domnului pentru că El este acela care ne-a ținut în viață. Vrem să-i mulțumim că El este acela care ne-a călăuzit pașii ca să venim în locașul de închinare, unde se cheamă numele Domnului. Îi mulțumim pentru că atunci când noi L-am chemat în problemele, în nevoile și în încercările noastre, El a fost acela care ne-a răspuns la rugăciunile noastre, la cererile noastre, care au fost după voia Lui. Glorificat să fie Domnul. Pentru că Dumnezeu ascultă cererile și împlinește cererile celor care se roagă și cer după voia Domnului. Dar cei care cer cu gând de risipire nu vor primi nimic în schimb. Dar cei care cer ceva după voia Domnului, ei vor primi. Glorificat să fie Domnul. Ioan, capitolul 18, de la versetul 38 la 40. Pagina în Biblie 1051. Lăudat să fie Domnul. Este vorba despre o alegere. Când s-a pus în fața oamenilor o alegere, ce să aleagă? Și aceeași alegere o avem și în zilele noastre. În Deuteronom spunea Moise în felul următor. Iată spun înainte viața și moartea, binele și răul, binecuvântarea și blestemul. Alege. Iar noi, ca să fim oameni binecuvântați, să fim oameni ai Domnului, să alegem viața. Să alegem binecuvântarea. Să alegem bucuria în Duhul Sfânt. Glorificat să fie Domnul. În acest text care voi citi este vorba despre două personaje care s-au pus înaintea poporului. Era un obicei al iudeilor ca cineva să fie eliberat în ziua praznicilor lor. Iar atunci poporul, în loc să aleagă binele, a ales răul. Ceea ce mă duce puțin cu gândul în urmă, în Geneza, atunci când Dumnezeu din cer a spus în felul următor: poți să mănânci din toți pomii din grădină, dar pomul din mijlocul grădinii, pomul cunoștinței binelui și răului, să nu mănânci din el, căci în ziua când vei mânca, vei muri negreșit. Și vedem că omul, în loc să aleagă să asculte de Dumnezeu, a ales să nu asculte de Dumnezeu și și-a urmat pofta lui. Iar fiindcă el și-a urmat pofta lui, s-a întâmplat, cum bine știți, păcatul a intrat în lume. Iar păcatul a adus distrugere în masă. Păcatul de pe timpul lui Noe a adus potopul. Și odată cu potopul, moartea a mii de oameni. Apoi vedem mai târziu, în zilele noastre, vedem că păcatul a ajuns la culme. Și știm că dacă păcatul a ajuns la culme și este o pricină de plângere înaintea Dumnezeu, Dumnezeu este acela care va acționa cât de curând. Și Dumnezeu din cer va scăpa pe aleșii Lui din focul care se va prinde pe acest pământ. Pentru că Biblia spune în 2 Petru, capitolul 3, dacă mi-am amintesc bine, spune: pământul cu ce stepel va arde. Atunci când tot pământul va arde, să știi că tu vei fi de partea Domnului, vei fi cu Domnul. Pentru că Dumnezeu spune, dacă mi aduc aminte în Apocalipsa 2 cu 10, parcă zice: fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării care are să încerce pe toți locuitorii pământului. Atunci când tu păzești cuvântul lui Dumnezeu, vei fi păzit de El. Iar focul nu te va aprinde, flacăra nu te va arde, râul nu te vor runeca, pentru că Domnul este de partea ta. Glorificat să fie Domnul. Și avem această alegere. Binele sau răul. Viața sau moartea. Binecuvântarea sau blestemul. Și Domnul să facă să alegem binele și nu răul. Să alegem viața și nu moartea. Să alegem binecuvântarea și nu blestemul. Glorificat să fie Domnul. Intrăm în text. Ioan, capitolul 18, versetul 38 la 40, 1051, pagina Bibliei. Pilat i-a zis: ce este adevărul? După cum bine știți, cum a pornit totul, Domnul Iisus Hristos era în grădina Ghețiman și se ruga și spunea: Tată, dacă este cu putință, depărtați la mine paharul acesta. Domnul Iisus Hristos, în acel pahar, vedea toată lupta care trebuia să o traverseze ca să ajungă să răscumpere omul din blestem, din moarte și din păcat. Acolo, în acel pahar, vedea că va trebui să meargă pe acest drum și să fie bagiocorit, să fie scuipat, să fie biciuit, să fie lovit și la urmă răstignit. El vedea tot acest film al vieții lui care urma să fie. Și vedem că atunci când ei au luat cina, asta a fost joi seară, când au luat ei cina,
Împreună cu apostolii era acolo Domnul Iisus Hristos. Și apoi când Domnul Iisus Hristos a frânt pâinea și a zis, luați, mâncați, acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. Apoi a luat paharul și a zis, luați și beți, acesta este sângele noului legământ. Și apoi acolo zice că s-a descoperit vânzătorul. Uitați-vă puțin, erau 12 ucenici, toți au umblat cu Domnul, toți au fost cu Domnul, toți au fost martori la ceea ce a făcut Iisus Hristos. A văzut minunile, a văzut semnele și totuși unul din ei i-a vândut. Și anume, Iuda Iscarioteanul. Dar faza este că l-a vândut înainte să ia cina. Dacă vă uitați bine în text, înainte să se dea cina, el l-a vândut pe Iisus Hristos. Pentru că a mers mai devreme și s-a înțeles cu preoții cei mai de seamă, cei mai mari preoți și cărturași și toți farisei și toți saduchei care erau acolo, s-a luat cu el la sfat, cât îmi dați ca să dau mâinile voastre? Iar prețul care a fost cântărit, profetul Zaharia spunea că prețul celui prețuit și zice că de 30 de arginți. Și fix 30 de arginți a fost vândut Domnul Iisus Hristos. După ce s-a înțeles el cu preoții cei mai de seamă, cu cărturarii și fariseii, uite, îmi dați 30 de arginți să dau mâinile voastre și faceți ce veți vrei, ce veți voi să-i faceți. Ia uitați, cât de ușor poate cineva, adică să-l hrănești atâta timp cu pâine, cu pește, să-i arăți minunile, semnele și apoi să te trezești că deodată te vinde. Biblia spune în felul următor, blestemat este omul care se încrede în om și binecuvântat este omul care se încrede în Domnul. Glorificat să fie Domnul. După ce se întâmplă această scenă, vine apoi, ca și cum s-ar fi întâmplat nimica, vine și ia cina Domnului Iisus Hristos. De aia Apostolul Pavel ne spune și ne atenționează fiecare să se cerceteze pe sine însuși. Și așa se ia din cina aceasta. Se ia din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Cercetare. Iuda nu s-a cercetat să zică, Doamne, te-am vândut și acum să iau cina, să mă împătrânesc cu trupul și cu sângele. Știți, se întâmplă ca mulți să ia cina în timp nevremnic. Și de aia se întâmplă ca mulți să fie neputincioși, mulți bolnavi și nu puțin dorm pe calea Domnului spiritual. Din pricină că n-au luat cina în timp vremnic. Domnul să se îndure. După această cină, această scenă, se întâmplă că zice Iuda, ei încă nu cunoșteau. Și zice Iuda, pe acela pe care îl voi săruta eu, acela este. Să puneți mâna pe el, prindeți-l. Și vedem că acolo, când Domnul Iisus Hristos se ruga în grădina Ghețiman, deodată zice că apostolii, era Petru și Ioan cu el acolo, zice că acești apostoli au adormit în timp ce Domnul Iisus Hristos se ruga. Și apoi vedem că după multă rugăciune, Domnul Iisus Hristos spune un lucru care și nu ar trebui să spune. Facă-se nu voia mea, ci voia ta. Și voia lui Dumnezeu să se facă în toate. Glorificat să fie Domnul. Și vedem că, zice mai târziu, și Domnul Iisus Hristos zice, sculați-vă. Iată că se apropie cine? Vânzătorul. Iată că este ceasul întunericului. Iată că a sosit ceasul când Fiul omului va trebui să fie dat în mâinile păcătoșilor. Și vedem că l-au prins legat. Apoi l-au smuls de barbă, l-au biciuit, l-au bagiocorit, l-au scuipat, au smuls carne din trupul lui Iisus Hristos. Sângele a curs pe străzile Ierusalimului pentru tine, pentru mine și pentru fiecare dintre noi. Sânge sfânt care astăzi ne curățește și ne iartă de orice păcat. Glorificat să fie Domnul Iisus Hristos. Mărire Domnului Iisus Hristos. Glorificat să fie El. Îi mulțumim pentru jertfa sfântă care s-a dat pentru noi. Și apoi vedem că într-o dimineață îl duce la Ana, apoi la Caiafa, apoi îl aduce înapoi. Și vedem la tot această plimbare că îl aduce și apoi îl aduce înaintea lui Irod. Și apoi Irod îl trimite la Pilat. Și Pilat îi zice, ce este adevărul? După ce a spus aceste vorbe, a ieșit iarăși afară la iudei și a zis, eu nu găsesc nicio vină în el. Și acum întrebarea se pune, când oamenii te cercetează și privesc la tine, ce găsesc ei în tine? Îl găsesc pe Iisus Hristos? Găsesc bunătate? Găsesc milă? Găsesc iubire? Găsesc dedicare față de Dumnezeu? Ce găsesc oamenii când privesc la tine? Văd adevăr sau văd minciună? Îl văd pe Hristos sau vede altceva? Doamne, ajută-ne ca oamenii atunci când vor fi la noi să te privească pe tine. Pentru că noi suntem chipul Lui. Glorificat să fie Domnul. Și noi trebuie să se vadă Iisus Hristos. Când oamenii vor privi la noi, să-L vadă pe Iisus Hristos și să zică, în bărbatul acesta îl văd pe Iisus Hristos. În femeia aceasta îl văd pe Iisus Hristos. Glorificat să fie Domnul. Versetul 39.
Dar fiindcă voi aveți obicei să vă slobozesc pe cineva de Paște, vreți să vă slobozesc pe împăratul iudeilor? Atunci toți au strigat din nou. Nu pe el, ci pe Baraba. Și Baraba era un tâlhar. Le scoate Pilat înainte pe Iisus Hristos și pe Baraba. Le scoate înainte Pilat pe bunătate și răutate. Le scoate Pilat înainte viața și moartea. Le scoate Pilat înainte binecuvântarea și blestemul. Și oamenii, în loc să aleagă pe Iisus Hristos, în loc să aleagă bunătatea, în loc să aleagă dragostea, în loc să aleagă viața și binecuvântarea, au ales un tâlhar în locul lui Iisus Hristos. Au ales păcatul, au ales răutatea, au ales poftele lor, plăcerea lor. Iar pe Domnul Iisus Hristos a lăsat să fie răstignit. Răstignit pe cruce. Și privim această imagine, răstignit între doi tâlhari. Unul la stânga și altul la dreapta. Trecătorii vin și îl bagiocorez. Tu care spui că strici templul și îl zidești la loc, mântuiește-te pe tine însuși și mântuiește-ne și pe noi, dacă ești tu Hristosul. Și oamenii încep să-l scuipe, să-l bagiocorească. Unul dintre tâlhari spune, tot la fel, cu bagiocul îi răspunde. Dar vedeți dumneavoastră, Iisus Hristos, prenul crucii, știa sfârșitul lui, știa ce trebuia să împlinească. Și prin moartea lui ne-a adus nouă viață. Glorificat ca să fie Domnul. Prin blestemul său ne-a adus nouă binecuvântare. Și poate mă întrebați de ce am spus lucrul acesta. Pentru că în trecut se spunea că cine moare pe cruce este un blestemat. Și El s-a făcut blestem pentru noi, ca noi să căpătăm binecuvântare. Glorificat să fie Domnul. Apoi, după ce l-au răstignit și l-au îngropat, mulți dintre oameni ziceau, gata, s-a sfârșit cu acest Iisus Hristos. Nu se va mai ridica, am terminat cu El. Poate că preoții, poate că cărturarii, poate că farisei și celelalte secte ale lor își trecau mâine și zice, gata, banii vor veni la noi. Gata, oamenii vor veni înapoi la noi. Pentru că Hristos, gata, a murit, noi am câștigat. Dar, de fapt, Hristos, prin moartea sa, a adus victoria. Glorificat să fie Domnul. Și astăzi, mormântul este gol. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Și să fie viu și în viețile noastre, în viețile fiecare dintre noi. Amin. Glorificat să fie Domnul. Haideți să ne ridicăm la rugăciune. Și să facem o rugăciune.